Salut și bine v-am găsit la un episod din seria noastră de Minecraft. Și scuzați-mă că n-am filmat, hai să intrăm pe single player lumea asta. Scuzați-mă că n-am filmat azi absolut nimic din cauza pentru că am fost la Severin, la Carrefour. Și după cum vedeți, mi-am cumpărat niște căști. Nu știu dacă merge oricum, acum am cumpărat niște căști. Să pun așa. Mi-am cumpărat niște căști și mi-am cumpărat și un mouse. Din gaming mi-am cumpărat. Dacă să-mi am cumpărat niște căști. Căștile astea, dacă sunteți curioși, căștile astea au venit cu tot cu mouse în cutie. Și bă, n-a costat mult, a costat 70 ceva de lei, a costat. Și chiar n-a costat mult deloc, n-a costat. A fost ieftin. Am mai vrut eu să-mi iau pe Xbox 360 FIFA 17, dar era vreo 1.000.000 și na, frate, chiar așa scump. Și da, am zis, frate, să-mi cumpăr niște căști cu microfon, am cumpărat un microfon, dacă vedeți aici, frate, nu mă auzeam deloc. Și mi-aș dori să pot să mă aud, fratele meu, că chiar nu știu dacă mă aud. N-am pus nicio setare, doar am băgat asta aici și gata. Am băgat. Uite, o careta mai tare. Nu nimica. Ok, am dat sonorul mai tare, că n-auzeam nimic. Și hai să minăm noi mina noastră. Aici e așa pentru că am găsit o grămadă, dar o grămadă de cărbune am găsit. Și da. Și trebuie să vă mai arăt ceva. Cealaltă mină cred că nu o să pot să fac. O să fac o mină lângă casă, în partea cealaltă. Dar vă arăt cealaltă mină cum s-a ăla. Nu pot, mina aia nu pot. Trebuia să fac mai departe mina asta decât asta, pentru că se combină amândouă și nu ar să fac deloc. Deci uitați și voi. Aici am încercat să uitați, puteți să vedeți. Aici am încercat să sap încolo, dar din păcate când am săpat în jos, a apărut asta. Și acolo e mina cealaltă și n-a putut să sap, așa că am pus mina asta aici. Am pus și ea n-am putut să sap. Acum o să mergem în mina cealaltă. Mina asta e foarte mică, trebuie să fac o mină lângă casă, în partea aia trebuie să fac o mină. Și da, trebuie să fac altă mină pentru că asta deja prea mare, fraților. Nu știu ce mare e aici, acolo e mina, cave-ul ăla mare, aici am combinat, aici am început eu să sap. Sper și că se vede bine, cum se vadă întuneric. Și aș aprecia dacă aș apăsa butonul de like, să strângem cât mai multe like. Hai să strângem, de exemplu, dacă strângem noi 100 de like-uri, 100 de like-uri, o să facem o serie întreagă de Minecraft. Și calmați-vă că facem și alte jocuri, nu facem numai Minecraft. Și da. Și ieri, scuzați-mă, fraților, scuzați-mă ieri că n-am filmat absolut nimica. Din cauza că am filmat, bine, n-am filmat chiar nimica, n-am filmat cine știe ce, am pus un episod, cred. Episodul 2, nu știu, mai știu câte am pus, pentru că am fost, sau spun Iliac. Am fost foarte ocupat cu, nu știu, cu Severinul ăsta. Și ieri am mers la Severin, am zis să nu cumpăr ieri căștile, am putut să-mi cumpăr și ieri căștile, dar nu mi-am cumpărat. Bă, voi auziți? Ca de un liliac. Am băgat asta. Să facem cât mai mare mina asta. E curios unde se termină bucata asta de mină. Dacă o luăm tot în față, e curios unde se termină. Bine, cu siguranță dacă o luăm încolo, ne băgăm în cave-ul ăla mare. Și dacă o luăm încolo,
Da, le combinăm iară. Așa că opțiunea noastră este să o luăm tot în față. Să luăm. Mai pun o torță aici. Așa. Trebuie să continuăm să... Asta aici. Poate găsim și noi am găsit mai. Poate găsim și noi ceva aur, fratele meu, pentru că niciodată n-am găsit aur. Bine, niciodată n-am găsit aur în Minecraft. Adică am găsit aur în Minecraft, zic, pe mapa asta am găsit niciodată aur. Așa că aș vrea să găsesc ceva aur. Sau na, mi s-a spart în copil, că să mergem înapoi. Și sper, mi-aș dori din tot sufletul și toată inima mea că se aude foarte tare și foarte bine. Bine, am făcut, am umblat acolo pe la setări, pe la microfoane, pe aici. Sper că n-am făcut să nu se aude deloc. Ok, m-am mâncat. Mergem la căsuța noastră. Așa și am dus un târnăcop. Pe niște bețe. Așa să facem aici. Mouse-ul ăsta din mâna mea, fraților. Deci n-aveți idee cât de confortabil e. Mamă, e foarte confortabil mouse-ul ăsta din mâna mea. Mamă. Am văzut și mouse din ăla la Altex acolo cu luminițe. Am văzut, dar mi-am zis să-mi iau din ăsta, că am zis, frate, îmi dă căști cu tot cu mouse, adică ce ai vrea mai mult? Căști cu tot cu mouse, da. Am dat de pe capul stau. De-abia aștept să cumpere tata. Știți, un suport din ăla care pui plasma pe perete. Ei, din ăla vreau să îmi pun, ca să pun pe biroul meu, să pun laptopul, frate, să pun scaunul de game, pentru că am scaun de game chiar acolo lângă plasmă. Să pun așa, frate, și să fac acolo, mamă, mă doare pe capul, stau așa, mamă. Eu stau în pat acum cu laptopul. Și am văzut laptop de, acolo la Altex, să vedeți, am văzut laptop de Windows 10. Am văzut, și a fost Asus, nu mai știu ce a fost, mă, și ce mi s-a lăsat la ei. Fratele era așa de scump, am văzut gura, frate, cât de scump era. Dar foarte scump era. Și am zis, frate, prea scump. Deci prea scump. Bine, tati n-a luat de la lucru 1000 de euro, dar n-a ajunge cât era laptopul ăla de scump. Dar hai să mergem la mine aici. Sau aș merge pe acolo, pe munte, acolo. Mergem acolo pe munte, oameni buni. Dacă murim, nu-i nimic. Hai să mergem, fraților, pe munte. Dacă am găsim un zombie pe mina asta, să-mi găsim. Să mergem pe aici. Dar fără scheleți și zombie și creeper și mai ales zombie aia pitici, mamă, frate, mamă. Să mă merg ceva. Ia, fuck! Rămâși. Ce... Fac, mănâncă repede. Da. Am văzut în greșeală, am vrut să mă uit dacă e un zombie ceva pe acolo. Acolo am văzut ceva cărbune, uitați acolo, cărbune. Să mergem noi pe aici, să vedem ce e pe aici, oameni buni. Aici e o găină. Ba. Ei, nu știu. Perfect. Și-am de foame. A fost bun. Ce cu mâinile, mor. Nu fugi de tata tău. Au, mori. A murit. A făcut X la voi și oamenii asta. Fac că găina asta moare într-o lovitură, frate. Dar dintr-o lovitură. Nu mai faceți, de ce vă bag eu pe grătar acum? Tot vă bag direct. Da, și cu tu. Oameni, asta mi-a dat două.
mamă, deci nu vă ce nervant e, frate. Deci uitați voi. Nu știu ce ați putea să-mi fac. Dar acum hai să mergem acasă. Oi, câte oi, fratele meu! Bogat! Sunt bogat cu oi, ești nebun. Aia văd ce n-a pelat. Banii! Am murit, cred că i-am luat banii. Nu i-am luat banii. Spuneți ciudat, i-am furat banii la oaie. Bă, se cam face noaptea, așa că hai să mergem. Bă, iară nu mai văd... A, uite acolo. Altul mi-e și foame. Perfect, ne-am săturat. Putem pe urmă să facem sabia, care găsim ceva pe lângă casă. Să mergem pac aici. Chidem-o ușa asta să-mi verific eu dacă filmează mic. Și sta să mai verific ceva. Dacă recording, să verific microfonul. Bălă! Merge microfonul bine? Sper să nu las foarte rățin dacă merge bine tare. Prima de 11 minute. Ok, am revenit. Aici să ne culcăm pe pap. Nu pot dormi decât noaptea. Frate, noaptea. Am tăiat aici un pic pentru că striga cineva și m-am dus repede. Așa. Să văd cine e. Stai să prăjesc eu cărnița asta, că nu știu lemne pe aici. Ia asta. Bucățile așa de lemne. Și să prăjim cărnița asta. Să punem aici 1, 2, 3, 4. Perfect. Să așteptăm să se prăjească aici cărnița noastră. Și mai zic o dată, aș aprecia dacă ați pus butonul de like, subscribe. Și când dați subscribe, dacă o să vă apare acolo un clopoțel, vă rog frumos să dați pe el, fraților, pentru acolo să vă trimite notificări când o să fac eu, de exemplu, eu fac un episod și îl bag pe YouTube. Vă trimite episod, notificare. Bine, YouTube-ul în ziua de azi nu prea merge cu notificările astea, frate, dai un episod și nu primești niciuna notificare. Când te duci pe episodul, ai 500 de like-uri acolo, dar de unde, frate, când a primit notificări, trebuie neapărat să se ducă pe canal să vadă dacă ai postat ceva. Așa că YouTube-ul din ziua de azi nu prea e mai bun. Așa, mai am bucățele, uite. Sau să le pun. Așa, mai am care să pun la prăjit, nu am. Să luăm asta de aici, luăm și ăsta. Perfect. Băgăm tot lemnul ăsta aici. Aici, unde e locul lui. Hop. Hop. Sau 47, da. Foarte ciudat. Hai să punem bucata asta de carne, bucățile astea de carne aici. Oameni buni, am 7 lune de oaie, doar pe gât. Și în testul ăsta am pus 64 de bucăți de piatră. Sigur, și copacii ăștia trebuie să-i tai eu, că eu, adică nu o să-i tai pentru că am eu ce fain am făcut, te urci pe acolo, te urci pe aici, te urci pe aici, te urci pe ăsta. Te urci pe ăsta aici, te urci pe ăsta, te urci cât mai sus, pac, și vezi totul de aici, poți să vezi acolo, poți să vezi acolo, și acolo, te poți să vezi muntele ăla, numai dacă dau eu așa, uitați-l acolo, ăla, o să vă arăt acolo, ia uitați, da, vedeți voi, și acolo tot pot să văd aici, pot să văd și copacii ăia, uite. Ar fi dacă am face o casă în copac. Chiar aș vrea să-mi fac o casă în copac, dar nu prea mă pricep eu la case în copac. Așa că nu o să încep. Op, să-mi cad în lava asta, doamne ferește. Bun. Trebuie să
Bă, cam atât pentru episodul de astăzi. N-a fost cine știe ce în episodul de astăzi, scuzați-mă, dar mai încolo vă promit eu că o să facem un joc senzațional. Și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pace și iubire, ca plon. Pa, pa.